Hayward Ailto, ofițerul responsabil de politică și economie, și Iulian Bogasieru, asistent pe probleme economice și comerciale ai ambasadei SUA, au menționat că scopul principal al vizitei este de a se documenta privind relațiile economice între Moldova și SUA la nivel local și posibilitățile de promovare a acestor relații. Oaspeții au menționat că datorită amplasării sale geografice, raionul Ungheni beneficiază de condiții avantajoase de dezvoltare economică. Ungheniu este un raion, din câte știm, un raion a cărui creștere economică în ultimul timp a fost peste media în Republica Moldova, beneficiind respectiv de localizarea sa aproape de frontiera cu Uniunea Europeană și respectiv de toate colaborările transfrontaliere de care atât raionul cât și orașul Ungheni pot din plin beneficia. Reprezentanții ambasadei au vizitat zona economică liberă din Ungheni și au specificat că datorită ei, perspectivele economice ale Ungheniului cresc considerabil. Cu atât mai mult că există și o zonă economică liberă aici în Ungheni, cred că există toate oportunitățile ca Ungheniul și raionul în general să continue dezvoltarea ascendentă și economică, socială, umanitară și pe viitor. Președintele raionului Ungheni, Iurie Toma, a menționat că în rezultatul colaborării cu SUA, în Ungheni au fost implementate mai multe proiecte economice și sociale importante pentru locuitorii regiunii.